There are places that stand the test of time as if they were the very essence of invincibility. In this episode, we revisit one such place. An industrial mammoth ravaged by copper thieves, but still retaining its urbex grandeur. Ia, tu ce ai? Ce mă restul Checule? Checuleț? Nu mai aveam, am mâncat tot aseară. Masa aici, asta masă. Dai și mie niște cartofi dulce? Da, uite cine are furculiță de aur. Da, mă, asta e. Am primit furculiță de aur, ia uite ce e aici. Să mâncăm cu din aia de la Zara De Clijeni! After that medieval feast, we get down to business. Se pare că e pe duca asta. Nu o să mai stăm mult timp deschis. Okay, a little context. We were here for the first time in March, but only got to explore 70% of the platform. So we thought it would be worth another look. We had no idea how much things had changed in just a few months. Noi când am venit în martie, nu existau numere de inventar pe el. A, nu? Nu. Și atunci am pus numere de inventar pe el. Uite, dau închis ușile. Am închis ușile alea. Aici erau toate utilaje. This is what's in the locked hall. Nu erau deschise. Da, deci asta e hala în care n-am fost prima oară când am ajuns. Mamă, dar e cimitir ăsta aici. Once upon a time, this company was a model of excellence in the Romanian industry, especially in the production of injection systems. Check out the full story in our previous episodes. This jumble of machines, scattered like a jigsaw puzzle, is a kind of involuntary technical museum. Uite-mă ce fel arată asta și frate, Transformers, mă. Ce vedeți aici este de o frumusețe răvășitoare. Da, oricine iubește estetica industrială n-are cum să nu juiseze văzând asta. Oh, dilema veche, bă, băieți. Să citea dilema veche aici. The cold wind that penetrates through the broken windows carries a silky smell of Vaseline and iron fillings. Bă, dar deci zici că este un instrument muzical ce e aici. Super precizie. We have the feeling that this pile of machinery actually marks an end, like the cross in a cemetery. It seems that the days of this place are numbered, and that soon this section of the factory will be demolished to make way for a hypermarket. We descend into the belly of the beast.
să aici ceva, dacă sigur e ceva. Nu mai e. Eu cred că avea puncă aici. Nu știu ce să zic. Nu știu ce să zic. It's hard to believe that a factory such as this, which was of the utmost importance in Romania's national security architecture during the Cold War, didn't also have underground production lines to be used in case of an air raid. Radio Atlantic. De ce avem aici? Habar n-am. Instalații de brad. Instalație de brad. Dar avem și un sistem audio, cred că a fost parte aici, Revelion la subsol. Eu uite ce. Uite ce afiș mișto. Asta are mișto de mașină. Trebuie să treci cu bacul până acolo. Asta că o să bag eu zoom-ul ăla. Tai din monitor și că să... Intact. Haine, frate, de sus, de sus. Haine. Mecherman, ce este așa? Face. A fost un cuptor, nu? Nu știu, e ăsta... E hor. Da. Ce? Mureș electromechanical computers were in vogue during the communist years, but the model you saw earlier, the 11A, which appeared in the late 1960s, performed only two operations: addition and subtraction. Asta căutam, frumusețea asta de sală. Work protection courses were probably held in this room. Da, dar e amărâtă, pentru că e prăbușită sau ce? Auzi, aici e lumină. Pe partea altă. E lumină la lift, Da, da, e sudat, e sudat. Nu, n-ai dat. Hai să mergem. Ce mă miște cu asta. We are now in the foundry, and the wind is raging. Ai vântul, nu? Ai vânt. Zici că merge cineva. Looks like a preserved area. Luckily it's Sunday.
there's a tense atmosphere in the air, like some sort of a countdown. More precisely, we can't shake this feeling that we're being watched, that any minute now, appearing out of nowhere, the guards will catch us. Unfortunately, we had to leave because we spotted some active cameras. Zăpada asta, prima zăpadă, bă. Da, mă, este incredibil. 2023. Ia uite, balegă. Da, mă, este ca la Hilton între aici. Ia uite ce frumos. Ia uite, bă, ce e aici, frate. Ia uite, Iulian, îți place? Hai, mă, zi tu că nu are potențial. We only know two things about this place. That it was once the workshop of an industrial high school, and that the harsh winter light gives it a Nordic thriller charm. Măi, dar știi ce este interesant? Bă, dacă mă uit acum la atelierul pe care l-am avut în generală, nu aveam nimic acolo, avea o pilă și o menghină și atât. Uite-te și tu ce aveau ăștia aici. The former machines are frozen in a snapshot of post-apocalyptic stillness. Aici avem un dita mai... Am un buteaj aici de bănci. Ia uite-te ce e aici. Saltele, probabil că au stat și boschetari pe aici. Aici avem, cred că, un laborator de chimie. Da. Dar n-a rămas mai nimic. Oh, uite mă că avem aici, avem și substanțe. Scaun. Uite, aici avem eprubete. Uite. Avem de la eprubete. Ăsta este laboratorul ăla. Da, mă. Ăsta este, de ziceai tu că e institut. Cât te întrebam. Ăsta este. Economisiți metanul. These residues are still impregnated with a discrete chemical smell. Ia uitați-vă, ia uitați-vă. Ce ai găsit? Ia. Bandă desenată? Ia uite-mă ce mișto este. Mamă, și acolo este lumina aia sovietică când intri în cameră. Lumina sovietică? Da, mă, o să vezi. Există așa ceva? Da, cum să nu? Până la urmă tot rău spre bine, faptul că am plecat de acolo mai devreme ca să prindem încă lumină. Că uite, avem minunăția asta. Dar ce rău asta? Uite, așa era. Păi așa că facem ochii doar aici. Deci așa veneam. Și aveai pe asta pus așa.
Da, deci cam așa venea asta. Și sunt stare bună, măi. Uite, vezi că nu s-au... umezeala nu prea le-a afectat. Și ce merge aici? Acum, după asta, vin fier și pomana porcului să mâncăm. Uite aici, la o catedră, la măsuța asta. Mamă, cum ar merge, nu? Pomana porcului. Hungry and cold, we take one last look at this dead building, enveloped in the tender smell of burning wood from the surrounding chimneys. Then, taking a gentle stroll through the frozen grass, we return to reality.